Hristos a înviat, vă spun din nou în seara aceasta la emisiunea Teologia în Actualitate. Avem o temă interesantă. Vă propun să medităm la una dintre călătoriile pe care un creștin le face pe parcursul vieții, și anume călătoria spirituală de la frică la pace. O bună ilustrare a acestei călătorii se află în Evanghelia după Luca, capitolul 24, o arătare a Domnului Iisus Hristos după înviere. Iar în acest pasaj avem descrise atât modul în care frica se manifestă, dar și cum afirmația Domnului Iisus Hristos, pace vouă, prinde contur în inimile ucenicilor. În seara aceasta vă propun o temă care se intitulează Drumul de la frică la pace. Invitat în studio este domnul Ieremia Rusu, conferențiar universitar și rector al Institutului Teologic Creștin după Evanghelie Timoteus. Bună seara și bine ați venit! Hristos a înviat! Adevărat a înviat! Mulțumesc pentru invitație! Diversi filozofi și lideri religioși au definit frica în funcție de valorile lor. Unul dintre ei este un filozof și predicator indian care spunea: frica este o energie distructivă în om. Aceasta veștejește mintea, distorsionează gândurile, duce la tot felul de teorii extraordinare, de deștepte și subtile, la superstiții absurde, dogme și alte credințe. Alții, mai aproape să zic așa de Dumnezeu, cumva au definit frica într-un albor, mă refer la un citat din Conversații cu Dumnezeu, o serie de cărți scrise de Donald Welsh. Frica este o energie care frica este o energie care contractă, închide, se strânge în sine, o ia la fugă, se ascunde, acumulează, comor, face rău. E o personificare a fricii. În esență, spunea cineva, frica este lipsa credinței în Dumnezeu, în cele 12 legi universale ale succesului. În ce măsură credeți că aceste definiții cu privire la frică se potrivesc cu perspectiva biblică? Cum am putea defini frica până la urma urmei? Este adevăr în fiecare dintre aceste definiții, dar frica are foarte multe aspecte. De aceea și avem foarte multe cuvinte în limba română. Teroare, panică, anxietate, groază. Avem, tocmai pentru că sunt anumite aspecte ale fricii în funcție de context și în funcție de intensitate. Și vreau să spun, din punct de vedere biblic, frica nu este întotdeauna rea. Frica este și bună în anumite contexte. Frica apare ca rezultat al deformării acestui instinct de conservare cu care ne-a zestrat Dumnezeu chiar prin creație. Și dacă n-am avea acest instinct de conservare, atunci când ar fi un pericol, noi nu am reacționa. Iar frica ne ajută ca să reacționăm. De exemplu, cade, să spunem, ceva lângă mine. Am sărit cu o putere de care nu eram conștient că o am, ca să mă feresc de un accident. Pe partea aceasta spirituală este o frică deformată, aceea, de exemplu, de pedeapsa lui Dumnezeu. În Geneza capitolul 3 cu 10, Adam i-a răspuns lui Dumnezeu când Dumnezeu l-a strigat după ce el a căzut în păcat și zice: mi-a fost frică și m-am ascuns pentru că eram gol. E frica de pedeapsă. A cunoscut frica chiar din ziua în care omul a păcătuit. Dar este și o frică sănătoasă. Și nu numai la nivelul acesta al protecției din punct de vedere
fizic, dar este și din punct de vedere spiritual. Se cunoaște foarte bine Proverbe, capitolul 1, versetul 7, unde spune că frica de Domnul este începutul înțelepciunii. Și Biblia, atât în Vechiul Testament, cât și în Noul Testament, vorbește deseori despre frica de Dumnezeu. Chiar se face reproșul acesta, atât în Vechiul, cât și în Noul Testament, că sunt oameni, sunt generații de oameni fără frică de Dumnezeu. Oameni care nu se tem de Dumnezeu. Deci, frica de Domnul este importantă, este generatoare de viață. Dar această frică dăunătoare care distruge, această frică dăunătoare îmbracă aspecte din viața noastră, atât fizică, biologică, cât și psihologică și emoțiile noastre. Din cauza aceasta, frica trebuie tratată și trebuie ca să avem temerea sănătoasă, care este, să o spunem de la început, frica de Dumnezeu este reverență, este respect, este evlavie, este pioșenie, este grija aceasta de a nu răni inima iubitoare a Tatălui Ceresc prin viața mea păcătoasă. Și atunci, temerea aceasta de Dumnezeu, nu de pedepsa lui Dumnezeu, temerea ca să nu rănesc pe Dumnezeu care mă iubește, pe Dumnezeu care m-a creat, pe Dumnezeu care m-a salvat prin Iisus Hristos, frica aceasta este o bază a trăirii mele și a relației mele corecte cu Dumnezeu. Ca și termen, atât în Vechiul Testament, în limba ebraică, cât și în Noul Testament, se folosește același termen și pentru frica dăunătoare, cât și pentru frica aceasta sănătoasă de Dumnezeu. De exemplu, vorbește în Efeseni, vorbește și în frica lui Hristos, să trăim în frica Domnului Iisus Hristos. Această reverență, această evlavie față de Domnul Iisus Hristos. Iar în limba greacă o putem da termenul, este phobos, de unde vine fobie. Și este în limba română. Fobie se folosește și în medicină, în psihologie, foarte mult fobie. Claustrofobie, frica de spații înguste, fel de fobii care există. Deci, din punct de vedere biblic, noi trebuie să facem distinție între frica nesănătoasă și frica sănătoasă. Frica poate să devină o mare problemă și este dăunătoare pentru ființa umană, dacă ea depășește un anumit grad. Și sunt oameni, din nefericire, care trăiesc într-o panică permanentă, într-o frică permanentă. Au undeva în sufletul lor niște frici pe care nu le-au mărturisit și care, într-adevăr, așa cum s-a mai spus și în definițiile pe care le-ați dat, care ajung ca să distrugă ființa umană, să o ruineze din interior. Și acestea trebuie tratate. Deci, cumva frica este, am putea să spunem, un element neutru, ea există în fiecare dintre noi, depinde de cum e controlată și eu aș face distinția cumva din ceea ce a spus dumneavoastră. Sunt eu cel care controlez și direcționez frica spre o direcție bună sau frica mă controlează pe mine? Și aceasta cred că poate face distinția. Dacă eu controlez frica și o direcționez înspre Dumnezeu, mi-e frică de Dumnezeu, atunci acesta devine o atitudine reglatoare pentru comportamentul nostru. Dacă frica mă controlează pe mine, ea are influență asupra comportamentului nostru.
Dacă da, e și corect. Chiar și a structurii mele interioare. Da. Mă afectează și pe mine interior și starea mea psihologică, se poate ajunge la boli. Da. Pentru că trăim într-o vreme cu multă frică. Am avut discuția de legat de COVID, a fost și această panică, frică legat de COVID. Acum discutăm de război. Toate aceste frici cumva venite din exterior, din, că având sursa în exterior, de fapt, lucrează ceva în interior și pot să ne controleze pe noi și să ne facă prizonieri ai fricii. Este și o tactică aceasta ca să poți controla individul, comunitatea. Cel mai bine se controlează prin frica și induci frica de boală, frica de război, frica de scumpiri, frica de... Astfel încât, plus că și mass media trăiește bine din frici. Deci se poate clădi și pe frică lucruri care să fie în folosul unora sau altora. În anii aceștia de slujire ați avut cu siguranță credincioși care au fost marcați de frică și cred că ați observat comportamentul credincioșilor vis-a-vis de acest aspect. Ce simptome ale fricii ați constatat în mod practic? Biblic, o să ne uităm imediat în pasajul acesta din Luca 24, dar în mod practic, ce ați observat legat de anumiți credincioși și poate chiar slujitori vis-a-vis de această idee a fricii? Atunci când apare frica, există și niște modificări din punct de vedere biologic și niște modificări din punct de vedere psihologic și de aici comportamentul. Dar atunci când este frică, când este anxietate, apare această schimbare a ritmului cardiac. Crește pulsul, apare și hipertensiunea arterială, transpirația palmelor, a feței, transpirația întregului corp. Este respirația precipitată și sentimentul acesta că nu ai aer. Există și frisoane, tremuri, dacă este un moment de panică mai intens, apare și aceasta. Gură uscată, senzație de greață, pentru unii tendința de a leșina și apar și modificări din punct de vedere psihologic. Pentru că apare apatia, omul este neliniștit, blocat. Se blochează, deci apare și blocajul, sentimentul acesta de oboseală nu înseamnă că atrage după sine numai somnolența, poate să atragă după sine chiar insomniile și omul nu mai poate să mai doarmă, să se odihnească. Este pierderea controlului, pot fi accese de mânie, este sentimentul unui pericol iminent sau apare la atacul de panică, de exemplu, sunt aici, este foarte intensă frica și apar niște modificări cu senzația aceasta a omului că moartea este iminentă pentru el și se tot accentuează. Deci există mai multe comportamente care sunt generate tocmai de aceste modificări fizice și psihologice și aceasta afectează inclusiv relațiile omului cu semenii, cei din familie, cei apropiați, cei îndepărtați. Există foarte multe modificări. Deci frica nu trebuie lăsată. Odată ce ea nu este tratată și nu este conștientizată și nu se abordează corect soluția, această frică ajunge ca să distrugă și chiar și sănătatea fizică a omului. Nu numai că distruge la nivelul acesta al relațiilor și
nivelul social. Chiar Dumnezeu ne spune că frica nu ne afectează doar pe noi și pe ceilalți, dar chiar și viitorul nostru cu Dumnezeu este afectat de frică până la urma urmei, pentru că în cartea Apocalipsa spune nici fricoși, nici mincinoși, și acolo se dă o listă de persoane care nu sunt acolo în împărăția lui Dumnezeu cea veșnică, în prezența lui Dumnezeu, și cumva frica nu este doar o chestiune care o discutăm pentru aici și problema fricii, ci ea ne împiedică de fapt în a fi acolo. Este ea un păcat prin asta? Categoric, da. Da, este un păcat pentru că nu este tratată cauza. Și aici ați amintit deja și ați formulat foarte frumos tema emisiunii. Pacea e cea pe care Dumnezeu ne-a lăsat-o ca să contracareze această deviere care se numește frică. Și pacea lui Dumnezeu, pacea din Biblie, are trei aspecte extrem de importante. Este pacea cu Dumnezeu. Dacă un om nu este împăcat cu Dumnezeu, el nu va putea să biruiască frica. În multe situații ar putea, dar sunt situații fundamentale în care omul nu poate să biruiască frica. Este deci remediul este pacea lui Dumnezeu și aici este pacea cu Dumnezeu. Al doilea este pacea lui Dumnezeu, care este împăcarea omului cu sine. Omul are această pace lăuntrică că este în relație bună cu Dumnezeu, este în relație bună cu sine și în al treilea rând este pacea cu semenii, pacea cu ceilalți. Deci aceste trei aspecte, pacea cu Dumnezeu, pacea lui Dumnezeu și pacea cu semenii. Asta înseamnă că pacea este absența conflictului, a situațiilor dificile, a circumstanțelor dificile, sau cum am putea înțelege această pace? Am înțeles sferele în care operează ea, dar cum am putea să înțelegem această pace? Înseamnă că un om nu are parte de circumstanțe tensionate? Cum am putea să vorbim despre această pace? Dacă ne uităm în dicționarul explicativ al limbii române, va da, într-adevăr, ca definiție, că pacea este lipsa conflictului. E o definiție negativă. Pacea pe care o oferă Dumnezeu este mult mai mult decât atât. Deci pacea dată de Dumnezeu, pacea lui Dumnezeu, nu este indiferență, nu este apatie, nu este stingerea dorințelor, cum este, de exemplu, în budism, sau nu este armistițiul, încetarea temporară a unui conflict. Nu este liniștea impusă prin forță. Nu aceasta este, cum e pacea de la sfârșitul unui război. Cine câștigă stabilește termenii de încheiere a războiului. Nu este nici compromis, nu este nici a da dreptate tuturor. Că sunt oameni care dau dreptate tuturor ca să fie pace. Și e conflict. Rezultatul e conflict până la urmă. Mi-am adus aminte de basmul acela, îl aveam în școala primară. La împărat vin doi oameni care se certau și împăratul ascultă pe unul și dă dreptate. Vorbește al doilea și dă și acestuia dreptate. Sfednicul îi spune, împărate, dar nu pot avea amândoi dreptate. Și împăratul zice, și tu ai dreptate. Adică, fără coloană vertebrală nu merge. Și această pace pe care o oferă Dumnezeu nu este stingerea dorințelor, cum este, de exemplu, în unele religii, nu este eliminarea emoțiilor, cum este din punct de vedere psihologic, prin anumite terapii, se promovează practic apatia. Nu este nici abordarea aceasta pragmatică, indiferența.
să fii indiferent, sunt lucruri în viață pe care nu le poți schimba, este un dat, trebuie să trăiești cu ele, fii indiferent față de acestea. Nu este. Nu este nici autosuficiența, independență față de toți, că așa ceva este o utopie, nu se poate. Nu este nici pacea aceea egoistă de a te retrage ca un pusnic undeva, de a te izola, nu neapărat fizic, dar poți în lumea ta să te izolezi și să nu deranjezi pe nimeni, să n-ai nevoie de nimeni. Pacea lui Dumnezeu este în limba ebraică shalom și e salutul binecunoscut de pace, de shalom din Vechiul Testament, iar în Noul Testament este Eiren. Eirene, de unde avem numele de Irina. Și pacea aceasta este mult mai bogată decât lipsa conflictului. Este și prosperitate, este și sănătate în trup, este și bunăstare. E practic această, când spui shalom, dorești binele suprem al omului pe care îl saluți în felul acesta. Ca definiție, eu aș da această definiție. Pacea este podul de încredere și dragoste care se stabilește între două persoane sau între două inimi. Este un pod de încredere și dragoste. Este deplină armonie și împlinire care rezonează în toate relațiile interpersonale. Deci aș lega pacea de relații interpersonale. Și atunci merge pacea cu Dumnezeu, care se numește împăcarea, este pacea lui Dumnezeu, care este pacea cu sine, și este pacea cu semenii, credincioși și cu ceilalți semeni. Și aceste aspecte, aceste trei aspecte, le găsim rezolvate în Sfânta Scriptură prin Domnul Iisus Hristos. Deci, cu alte cuvinte, dacă ar fi să traducem așa de frumos cum ați definit pacea, pacea este împăcare cu Dumnezeu, pacea este liniște cu mine, liniște sufletească, da. Și pacea este armonie în relații. Și menționați această idee de pod, această imagine de pod în care de fapt pacea este construcția care se realizează, legătura care se realizează, care realizează conectarea celor două persoane. Și mi-am adus aminte de ce spunea Pavel în Efeseni, capitolul 2. Dar acum în Hristos, voi odinioară care erați despărțiți, adică era prăpastie, spune aici, ați fost apropiați prin sângele lui Hristos, care, căci El este pacea noastră, care din doi separați, a făcut unul, a surpat zidul de la mijloc care îi despărțea și în trupul lui a înlăturat vrăjmășia dintre ei, legea poruncilor, în orânduirile ei, ca să facă pe cei doi să fie în el însuși un singur om nou, făcând astfel pace cu Dumnezeu. E foarte bun versetul și arată planul cosmic al lui Dumnezeu. Și planul cosmic al lui Dumnezeu este de a duce pe oameni într-o relație armonioasă de dragoste și încredere cu Dumnezeu. De a duce pe oamenii care de a aduce pace înăuntru omului, dar și de a aduce pace între oamenii plăcuți lui. Când s-a născut Domnul Iisus Hristos, acel cor de oaste cerească a slăvit pe Dumnezeu cu aceste cuvinte: slavă lui Dumnezeu în locurile prea înalte și pace pe pământ între oamenii plăcuți lui. Este planul cosmic al lui Dumnezeu și aș vrea să citesc și din Coloseni, capitolul 1, versetele 19 și 20, unde spune: căci Dumnezeu a vrut ca toată plinătatea să locuiască în El, în Hristos, și să împace totul cu sine prin El, atât ce este pe pământ, cât și ce este în ceruri, făcând pace prin sângele crucii Lui. Deci, scopul lui Dumnezeu,
prin trimiterea Domnului Iisus Hristos, moartea sa pe cruce și învierea sa, a fost ca să împace pe oameni cu sine, ca să ia pe cei oameni care acceptă mântuirea, această împăcare cu Dumnezeu, să ia cu sine ca să fie cu Dumnezeu pentru eternitate. Aceasta este ceea ce dorește Dumnezeu. Și Domnul Iisus Hristos a realizat aceasta, cum spune aici, făcând pace prin sângele crucii Lui. Deci mai întâi primul pod care trebuie construit este între noi și Dumnezeu. Iar noi n-am fost capabili să zidim această relație. N-aveam cum. N-aveam cum, pentru că păcatele noastre pun un zid de despărțire între noi și Dumnezeul nostru și îl împiedică să ne asculte. Și atunci a trebuit să absoarbă toate păcatele noastre în ființa sa desăvârșită, neprihănită, să absoarbă Domnul Iisus Hristos și să plătească pentru toate păcatele tuturor oamenilor din toate timpurile și să ofere mântuire tuturor celor care se încred în El. Este lucrarea pe care El a făcut-o la cruce și de care au parte doar cei care cred lucrul acesta și îl primesc pe Domnul Iisus Hristos ca mântuitor al lor personal. Cine le respinge pe Domnul Iisus Hristos, respinge mântuirea, respinge acest pod de dragoste și încredere care se stabilește între Dumnezeu și oameni. Iar la baza acestei păci, a împăcării cu Dumnezeu, stă neprihănire și adevăr. Vă aduc aminte, stimați telespectatori, că vorbim în seara aceasta despre drumul de la frică la pace. Invitat în studio este domnul rector Ieremia Rusu, rector la Institutul Teologic Creștin după Evanghelie Timoteus, și am parcurs împreună până în acest moment încercarea de a înțelege mai bine ce înseamnă frica și ce înseamnă pacea. Interesant este că un exemplu specific cu privire la acest drum de la frică la pace, îl avem tocmai în Luca, capitolul 24, unde textul spune: pe când vorbeau ei, cu referire la ucenici, astfel, însuși Iisus a stat în mijlocul lor și le-a zis: pace vouă. Plin de frică și de spaimă, ei credeau că văd un duh. Dar El le-a zis: pentru ce sunteți tulburați? Și de ce vi se ridică astfel de gânduri în inimă? Uitați-vă la mâinile și la picioarele mele, eu sunt, pipăiți-mă și vedeți că un duh n-are nici carne, nici oase, cum vedeți că am eu. Și după ce a zis aceste vorbe, le-a arătat mâinile și picioarele. Acesta este un exemplu concret în care ucenicii erau frământați. Ce învățăm din textul acesta despre frică, despre pace, despre drumul de la frică la pace? Trebuie să înțelegem contextul în care se găseau ucenicii, să nu fim prea aspri cu ei, pentru că ei asistaseră la execuția Domnului Iisus Hristos, care a fost foarte brutală, de o cruzime de neimaginat. Pentru ei totul era atât de proaspăt, atât de șocant, ca să-L vadă pe învățătorul lor, pe cel mai bun om de pe fața pământului, cel care, de care ei erau îndrăgostiți, de frumusețea Domnului Iisus Hristos, de învățătura sa, de caracterul său, de puterea sa, și înțeleseseră în mare parte identitatea sa și l-au văzut răstignit și nu puteau să înțeleagă cum se împlinește planul lui Dumnezeu când Domnul Iisus Hristos a fost vândut, a fost trădat, a fost biciuit, a fost schingiuit, a fost lovit cu pumnii, a fost scuipat, ca la urmă să fie răstignit. Și toate acestea erau atât de puternice în mintea lor, erau doar câteva zile de când se întâmplase, joi cu duminică, și tot lucrul acesta era atât de puternic în mintea lor, vineri și duminică. Și pentru ei a fost șocant
ca să-L vadă pe Domnul Iisus Hristos glorificat în mijlocul lor. Și atunci spaima lor era de înțeles. Dar răspunsul Domnului Iisus Hristos este chiar de la început, când vine în mijlocul lor, le spune pace vouă. Este modul în care vine Domnul Iisus Hristos la ei. El, Domnul Iisus, îi pregătise. De exemplu, în Ioan 14 cu 27 le-a spus ucenicilor: vă las pacea mea, vă dau pacea mea, nu vă dă cum o dă lumea, să nu vi se tulbure inima, nici să nu vi se înspăimânte. Și pacea Domnului Iisus Hristos e diferită de pacea lumii, așa cum am încercat să creionez puțin mai devreme. Și El este Domnul Păcii, este unul dintre titlurile pe care le are Domnul Iisus Hristos în Isaia 9:6. Domn al Păcii, Părintele Veșnicilor și așa mai departe. Și Domnul Iisus a venit ca să le dăruiască pacea. Și chiar ei au ajuns ca să scape de frică atunci când au înțeles că nu este o nălucă, nu este un rod al imaginației, nu este un duh, ci este chiar Mântuitorul pe care ei îl iubeau. Pe de o parte, am putea spune că universul lor s-a prăbușit, așteptările lor au fost neîmplinite, deși Domnul Iisus Hristos i-a pregătit și a făcut cea mai bună pregătire pentru ei, le-a spus de nenumărate ori că va merge să fie răstignit. Și interesant, Evanghelia după Marcu are precizarea aceasta repetată pe parcursul Evangheliei, că i-a pregătit pe ucenici pentru moartea lui pe cruce și cu privire la înviere. Așteptările neîmplinite, viitorul care nu-l mai realizăm, cum ar putea, nu ne-l mai putem imagina cum ar putea să fie dacă Iisus nu mai e acolo, deja devenim confuși. Mai sunt și alte motive ale fricii. Credeți că poate și viața lor a fost cumva expusă? Romanii au urmărit? Credeți că cumva asocierea aceasta cu Iisus i-a făcut să fie expuși și teama de a avea același tratament cu Iisus, chiar dacă nu crucificarea, pentru că trebuia să fie un proces, dar alte repercursiuni au fost poate și un alt motiv al fricii? Sigur că da. Dacă pe Domnul, care demonstrase o putere dumnezeiască, l-au răstignit, dacă la bajocurile oamenilor: dă-te jos de pe cruce și vom crede în tine, și Domnul Iisus nu s-a dat jos de pe cruce, a rămas acolo, dacă pe Domnul l-au răstignit, ce se putea întâmpla cu ei, ucenicii? Și Domnul chiar le spusese: voi bate păstorul și turma va fi risipită. Pe lângă frica aceasta pentru propria persoană, așa cum ați spus foarte bine, lumea lor, modul de a înțelege lumea, s-a ruinat în zilele acelea. Și nu știau ce să mai creadă când l-au văzut pe Domnul Iisus răstignit. Când ei așteptau ca Domnul să vină, să devină împăratul lui Israel, fusese Duminica de Flori, cu o săptămână înainte, în care fusese primit ca fiul lui David. Și acum iată-l răstignit. Și pe lângă aceasta, ei aveau și o traumă spirituală, dar putem spune și sufletească, psihologică. Toți l-au părăsit. Toți l-au părăsit. Petru s-a lepădat de Domnul Iisus Hristos cu jurământ de 3 ori în fața unei slujnice. Lucrul acesta nu era ușor de suportat. După ce că Domnul a fost arestat, bătut, condamnat, trimis de la Ana la Caiafa, cum se spune, deci prin judecății administrative și religioase. Domnul Iisus Hristos știa că ei aveau și trauma aceasta,
că s-au lepădat de el. Și în contextul acesta e și un lucru, ei au văzut învieri, învierea lui Lazar, de exemplu, dar era Domnul cu ei și au putut să vadă lucrul acesta. Dar acum, deodată, să-l vadă pe Domnul Iisus Hristos înviat, lucrul acesta produce spaimă. De ce a fost important ca în eliminarea fricii din viața lor, Domnul Iisus Hristos să le demonstreze că nu este duh, că nu este orice duh, ci este Fiul care a înviat? Și pentru a face această demonstrație, am văzut în text că le-a arătat mâinile și picioarele, dar după aceea spune textul aici, fiindcă ei de bucurie încă nu credeau și se mirau. El a zis, aveți aici ceva de mâncare? Și a dat o bucată de pește fript și un fagure de miere. El le-a luat și a mâncat înaintea lor. Apoi le-a zis, iată ce vă spuneam când eram cu voi. Trebuie să se împlinească tot ce este scris despre mine în legea lui Moise, în proroci și în psalmi. Deci a fost important ca ei să știe că Iisus este real, cel înviat. Domnul Iisus Hristos, în cele 40 de zile cât s-a arătat ucenicilor, de la înviere până la înălțarea la cer, Domnul Iisus Hristos i-a transformat pe ucenici, din ucenicii săi, în apostoli. Domnul Iisus Hristos i-a transformat pe ucenici în apostoli, iar în Fapte 10 cu 40 scrie așa, dar Dumnezeu l-a înviat a treia zi și a îngăduit să se arate nu la tot norodul, ci nouă, martorilor aleși mai dinainte de Dumnezeu, nouă, care a mâncat și a băut împreună cu el după ce a înviat din morți. Domnul Iisus Hristos s-a arătat acestor oameni pe care i-a ales ca să devină apostoli, să fie martori ai învierii. Și aici este prima întâlnire a Domnului Iisus cu ucenicii după învierea sa și exact lucrul acesta face. Nouă, care am mâncat și am băut împreună cu el după ce a înviat din morți. Deci este o experiență pe care Apostolul Petru o povestește. Este important ca să afirme faptul că este martor ocular al Domnului Iisus Hristos cel înviat. Nimeni n-a văzut învierea, au văzut mormântul gol, femeile au văzut și pe îngeri, dar pe Domnul Iisus Hristos cel înviat au fost martori. Cei 11 apostoli, 120 de ucenici, 500 de frați odată. Iată, Domnul Iisus se arată acestor oameni. Deci, concepția despre Domnul Iisus Hristos este cea care, cumva aș folosi termenul vindecă, de frică, pentru că dezechilibru, după cum pare și textul acesta, se realizează tocmai din absența lui Hristos, din neînțelegerea lui Hristos, din identificarea lui cu un duh, din întrebări care le avem cu privire la Hristos și se pare că textul aici vine să spună eu sunt Hristosul cel adevărat și poate fi acesta poate un prim pas spre aducerea păcii în sufletul nostru. Sigur, relația cu Hristos este cea care aduce pace și ucenicii al căror univers se ruinase prin răstignire, totul se reia, încep să înțeleagă adevărurile fundamentale și de ce a fost nevoie de moartea pe cruce, de ce este nevoie de înviere,
au această credință fermă că Domnul Iisus este cine a pretins că este, adică Dumnezeu Fiul care s-a întrupat pe pământ, omul desăvârșit, care a purtat păcatele oamenilor, care a înviat și care dă mântuire celor ce se încred în El. Când au avut ei această convingere personală, în momentul acela au devenit martori mai învierii. Au rămas în Ierusalim până la cinzecime și în duminica cinzecimii au primit Duhul lui Dumnezeu la Rusalii, au primit Duhul Sfânt și în momentul acela au ieșit în piața mare a cetății Ierusalim și l-au vestit pe Domnul Iisus Hristos. Ce au căpătat ei? Au căpătat această relație formidabilă cu Domnul Iisus Hristos. Și relația aceasta cu Domnul Iisus Hristos le-a adus pacea cu Dumnezeu, păcatele lor au fost șterse, le-a adus pacea lăuntrică, împăcarea cu ei înșiși, au avut această relație de armonie cu ei înșiși, nu pe baza performanțelor lor, a unei trăiri curate, sfinte, ci pe baza faptului că toată vinovăția lor a fost îndepărtată. Pe baza faptului că Iisus era cu ei. Și spune în Filipeni, capitolul 4, că versetele 5 la 7. Nu vă îngrijorați de nimic, ci în orice lucru aduceți cererile voastre la cunoștința lui Dumnezeu prin rugăciuni și cereri. Și pacea lui Dumnezeu, care întrece orice pricepere, vă va păzi inimile și gândurile în Hristos Iisus. E o pace pe care Dumnezeu o dă omului atunci când acesta se încrede în El și omul începe să experimenteze ceea ce experimenta și psalmistul David în psalmul 4:8. Eu mă culc și adorm în pace, căci numai Tu, Doamne, îmi dai liniște în locuința mea. Împăcat cu Dumnezeu, era împăcat cu sine, avea pace lăuntrică și a început să fie și pacea cu ceilalți oameni. Relația aceasta de pace se clădește și cu ceilalți oameni. Deci, relația cu Hristos este relația corectă cu Domnul Iisus Hristos, este cea care asigură omului pace și îl scapă de groază, îl scapă de frică, îl scapă de anxietate, îl scapă de panică. Pentru că e minunat să fii, chiar mi-aduc aminte, e recent acum, cineva care tocmai l-a primit pe Domnul Iisus Hristos zicea, ce minunat este să știi că nu e singur. Abia l-a primit pe Domnul, dar avea această experiență formidabilă de a fi în prezența lui Dumnezeu, de a trăi cu Dumnezeu, de a putea să te rogi înaintea lui Dumnezeu, ca Dumnezeu să vorbească prin cuvântul Său. Experiențe pe care noi credincioșii le avem de mulți ani. Deci am putea să spunem celor care ne urmăresc că atunci când trecem prin frică, nu primul lucru ar trebui să ne gândim să eliminăm circumstanțele, factorii externi care ne produc frica, ci să ne întrebăm ce credem despre Iisus Hristos și cum ne încredem în Iisus. De fapt, liniștea, din cum spuneați mai înainte, se instaurează atunci când am o corectă concepție despre Dumnezeu, despre Domnul Iisus Hristos și când mi-am pus încrederea în lucrarea pe care El a făcut-o. Interesant este că în textul acesta, Domnul Iisus Hristos nu face doar o demonstrație cu privire la faptul că El este real, dar îi duce puțin și în teologia Vechiului Testament, vorbește despre Scripturi și citind pasajul acesta mă gândeam, acum facem lecții. Noi murim de frică, sunt probleme și acum venim să explicăm Vechiul Testament și venim să explicăm ce a spus Vechiul Testament și cum totul este împlinit în Hristos și să vorbesc despre legea lui Moise, despre proroci și despre psalmi. Atunci le-a deschis mintea să înțeleagă Scripturile. Ce rol au Scripturile când noi avem frică?
avem atâtea versete care ne încurajează și ne atrag către Dumnezeu și conștientizăm prezența lui Dumnezeu în viața noastră, încât atunci când citim Biblia, suntem încurajați, suntem întăriți, frica se spulberă, dispare când ne încredem în cuvântul lui Dumnezeu. Credința vine în urma auzirii, iar auzirea prin cuvântul lui Dumnezeu. Și atunci când citim Biblia, vine credința mântuitoare. Și această credință face o transformare înăuntrul meu. O transformare în structura ființei mele, o transformare în mentalitatea mea, o transformare în conduita mea. Și de aceea nu învățătura omenească e cea care generează puterea de a birui frica, ci cuvântul lui Dumnezeu pe care îl credem. Esențial este să credem Biblia. Atunci când un om este încercat de frici, de temeri, de îngrijorare, este bine ca să selecteze versete din Biblie pe care să le citească. Dacă le și memorează, atunci îi vor fi de folos foarte puternic în diferite împrejurări. În loc să încerce prin ce tehnici psihologice să lupte cu frica, să lase cuvântul lui Dumnezeu. Și atunci Dumnezeu toarnă, chiar pacea este o roadă, un aspect al roadei Duhului Sfânt, care face parte din triada aceasta, dragostea, bucuria, pacea, care îl relaționează pe om cu Dumnezeu, dar și cu sine și cu semeni. Și când lași cuvântul lui Dumnezeu să pătrundă în lăuntru, se stabilește și această relație cu Dumnezeu, o relație pe adevăr, nu pe imaginație, nu pe am crea o iluzie, de exemplu, în tehnicile acestea de relaxare, du-te într-o poieniță, imaginează-ți și lucrul acesta nu face, că poate mă ajută să mă liniștez la nivel psihologic, dar nu rezolvă problemele fundamentale. Problema se rezolvă de către Dumnezeu prin Iisus Hristos atunci când am o relație corectă cu El, înțeleg cine este El și asta le-a explicat Domnul Iisus. Lua din Vechiul Testament și le explica cu privire la El. Ucenicii s-au încrezut în Domnul Iisus, relația aceasta interpersonală le-a dat pacea cu Dumnezeu și pacea cu sine. Pasajul se încheie, timpul nostru se apropie de final, dar pasajul se încheie cu făgăduința Tatălui care este Duhul Sfânt. Deja ți-am amintit faptul că atunci când vine Duhul Sfânt, El produce roada păcii și Domnul Iisus Hristos le spunea, iată că voi trimite peste voi făgăduința Tatălui meu, dar rămâneți în cetate până veți fi îmbrăcați cu putere de sus. Cu alte cuvinte, această făgăduință a Tatălui până la urmă va rezolva problema, n-aș vrea să spun definitiv a fricii noastre, că vom fi mereu încercați cu frici, dar această locuire a Duhului în noi va rezolva, va duce noi pacea lui Hristos, o va aplica la viețile noastre. Care ar fi câteva concluzii pe care am putea să le aducem în fața celor care ne-au urmărit în această zi, drumul acesta de la frică la pace? Cum am putea concluziona această călătorie spirituală pe care fiecare am vrea să o avem parte, să ajungem de la frică la pace? Le dorim asta tuturor celor care ne urmăresc. Noi am avut parte de această trecere de la frică la pace. Cum am câteva concluzii pe care am putea să le aducem? În perioada aceasta în care se vorbește foarte mult de război, în care sunt și consecințe ale războiului și viața nu mai este atât de predictibilă cum a fost înainte și există multe necunoscute plus pericole care pot să apară, ceea ce ne dă nouă pacea este o relație corectă cu Dumnezeu prin Iisus Hristos, pentru că El are o pace pe care vrea să o dăruiască.
este o pace diferită de pacea lumii. Și pacea aceasta este atât de profundă încât rezolvă veșnicia, pentru că îmi aduce o relație de dragoste și de armonie cu Dumnezeu cerului și al pământului, îmi aduce mie liniște, pentru că știu că Dumnezeu cerului și al pământului veghează asupra mea. Nu înseamnă că nu vin îngrijorări, dar nu mă mai îngrijorez și orice lucru pe care l-am îl aduc înaintea lui Dumnezeu. Și pacea lui Hristos, care întrece orice pricepere, este turnată în lăuntrul nostru. Știu că Dumnezeu veghează. Știu că Domnul Iisus Hristos este viu. A înviat. Este viu. Este prezent în viața noastră. Este gata ca să răspundă nevoilor noastre. Și aceasta atrage după sine și pacea cu semenii. În familie nu mai este război, nu mai este ceartă, nu mai este, nu mai sunt lucruri neprincipiale. Efeseni 6:4, nu întărâtați la mânie pe copiii voștri. Deci ai grijă și de pacea celorlalți, pacea între soț și soție. Și ai grijă de atmosfera aceasta de pace din cămin, când vin toți membrii familiei, când vin în cămin, să găsească pace. Pentru că dacă este conflict, dacă este război, dacă este nemulțumire, atunci nu este plăcut. Pacea în biserică, nimeni nu va fi atras de un viespar, de un cuib de viespi, de un viespar. Dar dacă este armonie, dacă este pace, oamenii care au nevoie de pace sunt frământați înăuntru lor, vor găsi această liniște, această pace și îl vor întâlni pe Domnul Păcii, care dăruiește această pace prin mântuirea pe care o asigură Domnul nostru Iisus Hristos. Și apoi pacea și cu ceilalți. Trăiți în pace întrucât atârnă de voi, adică în măsura în care atârnă de voi, trăiți în pace cu toți oamenii. Pentru că nu poți să realizezi acest pod de dragoste și de încredere cu cineva care nu vrea. Doar între sufletele, între oamenii care chiar vor ca să stabilească aceasta. Și atunci apare și această armonie. Înțelegi pe celălalt, nu cauți să creezi conflicte, cauți să le aplanezi, cauți ca să-i fii de folos celuilalt și cauți să învingi răul prin bine. Vă mulțumesc foarte mult pentru participarea la această emisiune și pentru toată învățătura de care ne-ați făcut parte și vă mai așteptăm să participați la emisiunile acestea. Dumneavoastră, doamnelor și domnilor, vă mulțumim pentru că ne-ați urmărit și ce să vă doresc? Pace. Pace în suflet, pace în familie, pace în locul în care sunteți, pentru că este posibil să trăim cu pace. Pentru că asta ne spune Scriptura. Dumnezeu a venit ca în locul fricii să ne aducă pace. Fie ca să căutăm, să dobândim această pace, să primim darul păcii pe care Hristos și Duhul Sfânt vrea să ne-l dea nouă. La revedere, multă pace să aveți!